Salutare și bine v-am regăsit la Tenis de Masă, ultimul episod din această serie. Adică episodul 21. Sau cât era. Bun, deci sper să câștigăm noi China contra Germania, sau mai ușor, eu contra lui Sandra Bauer. Ok, hai să-i dăm start. Acesta va fi ultimul meci din serie. Am zis că facem aici un singur meci. Deci sper să-l câștigăm noi. Așa. Opa, 3-1. Așa. Bun. Oh, 6-1. Oh my god, 7-1. Efectiv, noi câștigăm. Am lăsat Germania la 1. Nova 1. Oh my god, n-am procesat de rapid. Deci hai că mai facem încă un meci fără asta. Să vedem câte puncte maxime. Opa. Opa. 9-2. 10-2. Deci 11-2. Deci 11-2. Deci am câștigat noi acum. Deci. Bun. Așa. Oh. Hai că mai băgăm încă asta. Iar țara câștigătoare va fi regele tenisului de masă. Ping-pongului. De 0, așa. Oh my god, 4-0. N-are nimic, se mai întâmplă. Așa, și după cum ați văzut la postarea când am anunțat ultima dată că vă lipsoții, ați văzut că din februarie o să facem o serie cu Fortnite mobil. Acum sper să fie compatibil cu dispozitivul meu. Așa, eu filmez pe telefon să fie compatibil cu telefonul meu. Așa, n-am planificat data, o să planific într-un episod cât de curând. Filmez prima oară pe 5 februarie, cum am văzut la calendarul meu pentru luna februarie. Filmez prima oară pe 5 februarie. Dar vă zic mai multe la final, pentru că acum trebuie să câștig. Ok, ultimul moment. Yes! Este! China! Este! Yes! Deci am câștigat China. Ok. Bun, mai avem încă 2 meciuri. Așa, doar că nu le mai jucăm acum. Am jucat încă unul, pentru că ultimul l-am terminat foarte repede. În 2 minute jumătate am terminat cu el. Așa. Să vorbim acum despre Fortnite, despre planificarea Fortnite-ului. Încă n-am planificat data când voi face seria de Fortnite, doar că voi fi activ în luna februarie din 5 în 5 zile, adică 5 februarie este prima zi, este primul videoclip din luna februarie
pe canalul meu. Așa. Și acum acolo cred că o să găsesc ceva joc care să jucăm pe 5 februarie. O să caut acolo un joc care mi se va părea interesant. Cred că o să facem Minecraft dacă nu găsesc. De fapt o să vă anunț la postare. Până pe 5 februarie o să vă anunț. Poate o să facem ceva horror, poate o să facem Minecraft, deci depinde de joc. Sperăm să găsim un joc, dacă nu vom face Minecraft. Oricum Minecraft am văzut că vă place, că ce mi-a vizualizat clip are aproape 700 de vize, cred că depășește 700. Este un joc din seria Minecraft, deci vă cam place seria Minecraft. Printre cele mai populare episoade de pe canalul meu, să știți. Curiozitate. Ok, palavrele le lăsăm aici, mai vreau să vă zic următorul. Un fel următor. Cam atât cu acest episod, sper să vă fi plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe cu clopoțel la canal, să primiți fiecare notificare pe care voi, să primiți fiecare videoclip și să primiți fiecare videoclip pe care voi posta, să fiți la curent cu toate notificările mele, pentru că sunt destul de importante. Ok, eu aici, Golden Gamer, ca de obicei să vă zic așa, cei mai tari abonați de pe YouTube și cei mai tari YouTuberi, voi sunteți cei mai tari și bye bye!